România. Energia este cea mai scumpă, iar băieții deștepți sunt în priză. 14.000 de euro pe lună, atât încasează șeful nuclear electrică. Da, ai auzit bine, 14.000 de euro pe lună. Nu lucrează la NASA, nu este CEO la Tesla, la stat lucrează. Îl cheamă Cosmin Ghiță, are 43 de ani și conduce o companie aflată sub Ministerul Energiei, nuclear electrică, adică centrala la Cernavodă. Importantă, da, desigur, dar totuși o companie cu doar 2 reactoare funcționale și cu investiții doar în plan. Pentru asta, domnul Ghiță ia lunar aproape 70.000 de lei net, aproape 14.000 de euro. Asta în timp ce tu plătești la curent mai mult și stai cu ventilatorul în priză doar după ce vine factura. Și nu este singurul. Membrii Consiliului de Administrație încasează și ei între 27.000 și 38.000 de lei pe lună pentru o singură ședință lunară, atât. Pentru supervizare, adică să se uite, să aprobe, să semneze. Poate și să zâmbească frumos la ședințe. Și ghici din ce vin toți banii ăștia? Din banii tăi, din facturile tale. Poate le mai dăm și un spor de iradiere financiară, un bonus de neutron decorativ sau un voucher pentru fiecare electron produs cu maximă diplomație.